Din punct de vedere geografic, Feldioara este așezată într-un punct strategic. Suntem traversați de un drum de interes național, DN13, calea care face legătura turiștilor către Transilvania. Pentru că avem un potențial creat de strămoșii noștri, se impunea o strategie de dezvoltare turistică a localității. Aveam niște ruine pe care le-am valorificat. Unul dintre cele mai de amploare proiecte a fost reabilitarea cetății Feldioara, o strategie pe care am început-o alături de Consiliul Județean Brașov în 2010 și care astăzi aduce zeci de mii de turiști anual. A fost o muncă de echipă, împreună cu Aristotel Căncescu și ulterior Adrian Veștea, o muncă deloc ușoară, o implicare activă de 8 ani de zile. Se concluzionează cu un obiectiv turistic de neratat de vizitatorii care vor să descopere Transilvania. În plus, cetatea reunește localnicii la diverse evenimente culturale organizate în incinta cetății. Deci de aici numai aspecte pozitive. Avem două biserici evanghelice importante în țara Bârsei. Mă refer la bisericile fortificate din secolul XIII din Feldioara și Rodba. Obiective foarte valoroase ca moștenire culturală. De asemenea, avem două lăcașe de cult ortodoxe foarte vechi, cu o semnătate mare pentru locuitorii comunei. Vorbesc aici despre biserica din Feldioara, construită în secolul al XVII-lea, și despre cea de la Rodba, care datează de mai bine de 200 de ani. La marginea satului, pe o culme foarte frumoasă, turiștii pot vizita monumentul studenților sași, ridicat în cinstea tinerilor de la Liceul Honterus și a lui Mihail Weiss, judele Brașovului de la acea vreme. Bălțile de la Rodba sunt o adevărată atracție atât pentru cei pasionați de pescuit, cât și pentru cei care vor un moment de relaxare într-o zonă liniștită, cu peisaje spectaculoase și aer curat. Pe lângă turiști, cărora le-am acordat o atenție deosebită, m-am îngrijit de nevoile localnicilor. Lucrăm pe toate fronturile. Fiecare sat are nevoie de câte un cămin cultural pentru organizarea evenimentelor importante din viața oamenilor. Așa se face că atât la Rodba, la Feldioara, dar și la Reconstrucția, am renovat căminele culturale în două etape, de-a lungul anilor în care am fost primar. Astăzi, oamenii organizează nunți, botezuri sau înmormântări în săli curate, igienice, mobilate modern, utilate și dotate cu tot ceea ce este necesar. Evenimentele culturale sunt parte integrantă din viața tinerilor, de aceea, imediat după ce am devenit primar, am depus un proiect de finanțare la guvern și astfel în 2009 am reabilitat Casa de Cultură. Mai târziu, am dotat-o cu echipamente de sonorizare și cu instrumente muzicale cu scopul de a reface alături de tinerii din Feldioara fanfară. În aceeași incintă am format o colecție vastă de cărți sub umbrela Biblionet, Fundația Bill Gates, un loc amenajat cu ajutorul fondurilor europene, iar la subsol este amenajată o sală de fitness. Prin toate aceste proiecte, latura cultural-turistic a localității noastre oferă toată gama de activități de petrecere a timpului liber, atât pentru localnici cât și pentru turiști.